Bună ziua! În cel de-al doilea video, studenții se vor familiariza cu noțiuni generale despre poluanți organici persistenți și principala lor clasificare, conform Convenției de la Stockholm. Populația actuală a Terei trăiește într-o lume în care poluanții organici persistenți au fost sintetizați și utilizați în industrie și agricultură în perioada 1920-1950. Dintre aceștia putem aminti DDT-ul, bifenilii policlorurați, dieldrinul, hexaclorciclohexanul, hidrocarburile aromatice polinucleare. Toate sunt prezente inclusiv în țesuturile organismelor vii și produc efecte dăunătoare asupra oamenilor și mediului înconjurător. Din punct de vedere chimic, sunt compuși organici halogenați, sintetizați atât pe cale naturală cât și antropogenică, care prezintă rezistență la degradare chimică, fotolitică și biologică, caracteristici care favorizează acumularea lor în ecosistemele terestriale și acvatice. Populația umană poate fi expusă la acțiunea poluanților organici persistenți prin dietă, alimente, accidente ocupaționale și accidente de mediu. Expunerea la poluanții organici persistenți, acută sau cronică, poate fi asociată cu un domeniu larg de efecte negative asupra sănătății, inclusiv maladii și decese. O parte din aceste substanțe pot persista în mediu perioade lungi de timp, uneori ani, se pot bioconcentra, ceea ce înseamnă că produc efecte negative pe termen lung. În acest modul ne vom ocupa de 6 clase de poluanți organici persistenți, respectiv parafine policlorurate cu catenă scurtă, pentaclorofenol, hexaclorociclohexan, hidrocarburi aromatice polinucleare, bifenil policlorurați, dibenzoparadioxine policlorurate și dibenzofurani policlorurați, cunoscuți sub denumirea de dioxine și furani. Convenția de la Stockholm din 2001, referitoare la poluanții organici persistenți, și-a propus reducerea și eliminarea celor 12 poluanți organici persistenți, denumiți murdari, prin Programul de Mediu al Națiunilor Unite, UNEP. Cele 12 substanțe chimice includ 8 pesticide, 2 clase de compuși chimici industriali și 2 clase de compuși chimici obținuți neintenționat ca produse secundare. Din categoria pesticidelor amintim aldrinul, dieldrinul, clordanul, DDT-ul, endrinul, heptaclorul, mirexul și toxafenul. Din categoria celor industriale, bifenilii policlorurați, hexaclorobenzenul, iar din cele neintenționate, dioxinele și furanii. Cei 12 poluanți organici persistenți au fost utilizați sau au rezultat din produsele industriale. Cei care au fost utilizați, de obicei, s-au utilizat în agricultură sau pentru controlul unor maladii. În 1970 au fost interzise cele 8 pesticide. Bifenilii policlorurați au fost restricționați în multe țări. O parte din poluanții organici persistenți sunt încă în uz în unele țări, deoarece sunt considerați esențiali pentru asigurarea sănătății publice.
Pesticide. DDT-ul a fost utilizat pe scară largă în timpul celui de-al doilea război mondial pentru protecția soldaților și a civililor de malarie, tifos și alte boli transmise de insecte. După război, a continuat să fie utilizat pentru controlul malariei și în agricultură, în special pentru culturile de bumbac. Datorită stabilității și persistenței, poate rămâne în sol până la 10-15 ani după aplicare. Din această cauză, a fost detectat și în zona arctică. DDT-ul este listat ca posibil cancerigen pentru oameni. Dieldrinul a fost utilizat pentru controlul termitelor și insectelor din solurile agricole. El are timpul de înjumătățire în sol de 5 ani. Dieldrinul este foarte toxic pentru pești și alte animale acvatice și afectează sistemul imunitar al oamenilor. Aldrinul este un pesticid aplicat pe sol pentru combaterea viermilor, greierilor și altor insecte, dar este utilizat și pentru protecția lemnului contra termitelor. Endrinul este un insecticid utilizat pentru culturile de bumbac, orez și porumb. Este utilizat de asemenea ca rodenticid împotriva șoarecilor și șobolanilor. Este toxic pentru pești și alte organisme acvatice, având timp de înjumătățire de peste 12 ani. Clordanul este un insecticid cu spectru larg utilizat pentru culturile de vegetale, cereale, cartofi, fructe și pentru combaterea termitelor. Are timpul de înjumătățire în sol de 1 an și poate cauza decesul nevertebratelor acvatice, peștilor și păsărilor. Este suspectat că poate afecta sistemul imunitar al oamenilor și este un posibil cancerigen. Toxafenul este un insecticid utilizat pentru protecția culturilor de bumbac, cereale, fructe, nuci și vegetale. Poate persista în sol peste 12 ani. Nu este toxic pentru plante, dar este foarte toxic pentru pești și păsări. Este listat ca posibil carcinogen pentru oameni. Mirexul a fost utilizat contra furnicilor și termitelor în Statele Unite și Africa. Mirex a fost de asemenea utilizat ca aditiv în producția maselor plastice, a cauciucului, vopselelor și aparaturii electrice. Are timp de înjumătățire de peste 12 ani. Este toxic pentru plante și organismele acvatice. Heptaclorul este un insecticid utilizat pentru combaterea dăunătorilor termite, furnici, țânțari. Este metabolizat la forma de epoxid, care are un nivel de toxicitate similar pesticidului. Expunerea la acest insecticid a indus schimbări comportamentale, a redus reproductibilitatea și a crescut mortalitatea. Compușii chimici industriali, hexaclorobenzenul, a fost sintetizat pentru prima oară în 1945 pentru tratamentul semințelor de cereale.
În 1980, majoritatea țărilor au sistat producția de hexaclorobenzen. El este generat neintenționat ca produs secundar în producția de pesticide, compuși organici clorurați, utilizați ca solvenți, vopsele, agenți de protecție a lemnului. Expunerea acută a oamenilor, animalelor, peștilor, păsărilor afectează rinichii, ficatul, sistemul nervos, sistemul respirator, metabolismul, favorizând îmbolnăvirea, respectiv decesul. Este evidențiat în zona arctică, în aer, zăpadă, apă de mare, vegetație și biotă. Bifenilii policlorurați au fost produși pentru prima dată în 1929 și utilizați în industrie ca fluide deschimbătoare de căldură în transformatoarele electrice și capacitoarele, unde continuă să fie utilizate ca aditivi în producția de vopsele, adezivi, mase plastice. Sunt produși, de asemenea, în combustia incompletă a deșeurilor, combustibililor și în unele procese industriale. Persistența lor în mediu depinde de gradul de clorurare, timpii de înjumătățire, variind de la 10 zile până la jumătate de an. În multe țări a fost sistată producția încă din 1970. Totuși, aceștia au rămas în mediu și sunt disponibili prin bioacumulare în organismele vii. Sunt toxici pentru organismele acvatice, pești și animale sălbatice. Expunerea cronică poate afecta sistemul enzimatic, sistemul imunitar, dezvoltarea sistemului nervos. Oamenii sunt expuși la bifenil policlorurați prin dietă bogată în lipide, respectiv uleiuri vegetale, produse lactate, pește, fructe de mare. Din categoria compușilor neintenționați, obținuți ca și produse secundare, dioxinele și furanii sunt produse neintenționat în procesele de sinteză de pesticide, compuși organici clorurați, în procesele de combustie incompletă a cărbunelui, vegetației, lemnului și a deșeurilor periculoase, respectiv a deșeurilor sanitare și cele municipale. Au fost identificate în sol și după 10-12 ani de utilizare, afectează sistemul reproducător, sistemul imunitar, sistemul nervos, tiroida, producând diabet, efecte teratogene, mutagene și carcinogene. Furanii sunt produși și ei neintenționat, la fel ca și dioxinele, au structură similară cu cea a dioxinelor și manifestă aceleași efecte toxice, persistând în mediu timp îndelungat.